Sunt Ana Maria Marinescu, medic primar obstetrică ginecologie și astăzi vom vorbi despre candidoza vaginală. Candidoza vaginală este una din cele mai frecvente infecții vaginale la femei. Ea afectează 3 din 4 femei la un moment dat de-a lungul vieții. Candidoza se poate manifesta la orice vârstă, dar este întâlnită cel mai frecvent la persoanele active sexual. Ea nu este considerată o boală cu transmitere sexuală, dar poate fi contractată în cadrul unui contact sexual neprotejat cu un partener infectat. Candidoza vaginală este determinată de mai multe specii de candida, cea mai frecvent întâlnită este candida albica. În mod normal, flora vaginală este alcătuită din bacterii și fungi, care se află într-un echilibru ce împiedică apariția infecțiilor bacteriene și fungice. Lactobacillii sunt bacteriile bune din această floră vaginală, ei mențin un anumit pH, ce împiedică proliferarea în exces a candidozei vaginale. Când acest echilibru este perturbat, candida se înmulțește exagerat, apărând infecția vaginală candidozică. Condițiile care duc la perturbarea acestui echilibru sunt tratamentul cu antibiotice, scăderea imunității care apare în cadrul unor infecții virale sezoniere, a infecției HIV, a tratamentului cu corticosteroizi, la pacientele cu diabet zaharat necontrolat, la gravide datorită modificărilor hormonale, datorită dietelor dezechilibrate și a deficitelor de vitamine și minerale, în condiție utilizării articolelor de lenjerie intimă din materiale sintetice, efectuarea de spălături vaginale frecvente care distrug flora vaginală, precum și utilizarea produselor parfumate, creme, loțiuni, ce modifică pH-ul vaginal. Simptomele candidozei vaginale sunt reprezentate de apariția unei secreții modificate, cu aspect brânzos, de culoare albă, galbenă, verzuie, însoțită de mâncărimi în zona vulvo-vaginală, usturim la urinat, precum și disconfort, dureri vaginale. Intensitatea precum și durata de evoluție a simptomatologiei poate varia de la caz la caz. Există și situații când candidoza poate fi asimptomatică. În această situație ea se diagnostichează în cadrul unui control de rutină de către medicul ginecolog. Diagnosticul se stabilește pe baza informațiilor obținute din anamneză, a examenului clinic, precum și analizelor de laborator a secreției vaginale. Pe lângă rolul diagnostic, examenul bacteriologic și micologic al secreției vaginale însoțit de antifungigramă ajută la alegerea tratamentului optim antifungic. Tratamentul este prescris de medicul ginecolog, el constă în tratament local cu ovule și creme și în tratament pe cale orală. Tratamentul este individualizat în funcție de gradul de extindere, de severitatea simptomatologiei, de prezența sau nu a infecțiilor recurente, de prezența sau nu a sarcinii. În unele situații este recomandat și tratamentul partenerului. Ca și metode de prevenție, recomandăm evitarea băilor fierbinți, folosirea lenjeriei intime de bumbac, evitarea spălăturilor vaginale frecvente care distrug flora vaginală, schimbarea regulată a tampoanelor interne și absorbantelor, administrarea cu prudență a tratamentelor antibiotice, iar în cazul folosirii acestora, asocierea de probiotice sau tratament antifungic, controlul riguros al glicemiei la pacientele cu diabet zaharat, evitarea purtării pe termen lung a hainelor rude, a costumelor de baie și a echipamentelor de fitness.